bugetul. Deci acestea sunt cele trei mesaje mari pe care vreau ca să le dau, să le dăm bucureștenilor plăcerea de a trăi în orașul acesta, despre asta este vorba când vorbesc despre calitatea vieții, să ne placă să trăim aici, să ne mai simțim agresați de oraș. Al doilea, să punem Bucureștiul odată pe baze solide, pentru că nu sunt solide și nu sunt durabile și avem copii și vrem ca să asigurăm un viitor. Orașul acesta nu are baze solide, noi trebuie ca acum să le facem. Și al treilea mesaj este de a scoate corupția și de a eficientiza toate cheltuielile din primăria capitalei.